Un accident rutier s-a produs noaptea trecută pe centura ocolitoare a municipiului Drobeta Turnu Severin. O șoferiță a pierdut controlul volanului, iar mașina în care se afla a părăsit partea carosabilă și s-a răsturnat. La locul evenimentului s-au deplasat trei echipaje de pompieri din cadrul detașamentului Drobeta Turnu Severin cu autospecială de descarcerare, o autospecială de stingere și o ambulanță Zmurd, dar și o ambulanță SAJ. Conducătoarea auto a primit îngrijiri medicale de la echipajul serviciului de ambulanță județean, ulterior refuzând transportul la spital. Oamenii legii au întocmit în acest caz dosar penal. Tot în ultima perioadă, vremea instabilă a provocat mai multe pagube materiale. Ca urmare a manifestării fenomenelor meteorologice prognozate de codurile portocaliu și galben, de ploi însemnate cantitativ și instabilitate atmosferică, în perioada 18-19 iunie, pompierii mehedințeni au intervenit pentru îndepărtarea a doi copaci căzuți pe carosabil în localitățile Vânju Mare și Obârșia Cloșani, evacuarea apei din curtea unei gospodării din orașul Vânju Mare și stingerea unui incendiu izbucnit la acoperișul unei case din municipiul Drobeta Turnu Severin. Cauza probabilă de izbucnire a incendiului a fost determinată de trăsnet. Pompierii mehedințeni au stins incendiul în limitele găsite, acesta manifestându-se la circa 10 metri pătrați din acoperișul casei. Intervenția promptă a pompierilor a împiedicat extinderea flăcărilor la întreaga locuință. În perioada 18-22 iunie, pompierii județului Mehedinți au intervenit la 51 de situații de urgență.